În Vechiul Testament există aproximativ 400 de referiri la Duh, na, Ruah, dar numai aproximativ 100 se referă la Duhul lui Dumnezeu. Restul se referă la spiritul sau suflarea sau suflarea umană sau la vânt, care uneori servește ca emblemă pentru judecata lui Dumnezeu. Însă, în mod remarcabil, expresia Duhul Sfânt apare doar de două ori în Vechiul Testament. În Psalmul 51 și în Isaia, în capitolul 63. Deși trebuie să afirm faptul că referința din Psalmul 51 este contestată. Dar, în mod similar, în Noul Testament, orice referire la pneuma, la spirit, se referă la persoana Duhului Sfânt. Multe referințe se referă la spiritul uman, da? Sau la vânt. Un exemplu bine cunoscut este jocul de cuvinte, da? Lui Iisus din Ioan, din capitolul 3, unde Iisus folosește pneuma pentru a se referi atât la Duh, cât și la vânt. Mai mult, ocazional, Duhul Sfânt este menționat în afara cuvântului pneuma, cum ar fi referirea la făgăduința de la Tatăl, în Luca, în capitolul 24, sau referirea la Duhul Sfânt ca fiind sămânța lui Dumnezeu, în 1 Ioan, capitolul 3. Dar din punct de vedere teologic, atunci când urmărim dezvoltarea, evoluția învățăturii biblice despre Duhul Sfânt de-a lungul Scripturii, găsim o traiectorie remarcabilă care se întinde de la Vechiul Testament la Noul Testament. În Vechiul Testament, după cum vom vedea, se arată că Duhul Sfânt este activ în creație, iar mai târziu se spune că vine peste lideri sau profeți la momente stabilite de Dumnezeu. Dar cel mai probabil nu locuiește în credincioși obișnuiți. În Noul Testament, după cum se știe, se arată că Duhul a venit să locuiască în fiecare credincios la cinzecime. Trecând la Noul Testament, Evangheliile, în special Luca, îl prezintă pe Duhul Sfânt ca fiind activ în personaje istorice cheie ale mântuirii, cum ar fi Ioan Botezătorul, Maria, mama lui Iisus, Elisabeta și Zaharia, părinții lui Ioan, a Simeon, în anticiparea venirii lui Mesia. În acest Mesia, Iisus, Dumnezeu, va fi prezent alături de poporul său, în împlinirea profețiilor Vechiului Testament și ca semn al venirii împărăției lui Dumnezeu, care inaugurează epoca viitoare. În timpul slujirii sale pământești, se arată că Iisus are Duhul Sfânt într-o măsură nelimitată, iar la botezul lui Iisus, Duhul Sfânt este descris ca pogorându-se și odihnindu-se peste el. Viitorul avea să promită evoluții pneumatologice și mai semnificative. Ioan Botezătorul și mai târziu Iisus însuși indică faptul că Mesia va boteza nu doar cu apă, ci și cu Duhul Sfânt. Viitorul avea să promită evoluții pneumatologice și mai semnificative. Dar Ioan Botezătorul și mai târziu Iisus însuși indică faptul că Mesia va boteza nu doar cu apă, ci și în Duhul Sfânt. Dar la această viitoare dăruire a Duhului, atât Iisus cât și Tatăl Său vor locui în credincioși prin Duhul care va fi cu ei pentru totdeauna. Statistic vorbind, Cartea Faptele Apostolilor conține de 3 ori mai multe referiri la Duhul Sfânt decât Evanghelia după Luca. Promisiunea lui Iisus se împlinește după înălțarea sa, da, la cinzecime, când credincioșii sunt împreună și sunt umpluți cu Duhul Sfânt. Da, în împlinirea promisiunii din Ioel 2, potrivit căreia în zilele din urmă Dumnezeu își va revărsa Duhul Său peste tot trupul. Acum, nu doar liderii poporului lui Dumnezeu au experimentat prezența Duhului, ci toți cei care au chemat numele Domnului. Curând a devenit clar că aceeași prezență a Duhului era disponibilă și pentru credincioșii dintre neamuri, în conformitate cu profeția lui Ioan Botezătorul. De-a lungul cărții Faptele Apostolilor, se arată că Duhul Sfânt împuternicește și conduce misiunea bisericii primare până la marginea pământului. Vedem că este un duh misionar. El îl trimite pe Filip să meargă la eunucul etiopian, îl îndrumă pe Petru să meargă la Corneliu, spune bisericii din Antiohia să îi însărcineze pe Barnaba și Pavel în prima lor călătorie misionară. Redirecționează pașii lui Pavel la începutul celei de-a doua călătorie misionare și dirijează în mod crucial misiunea bisericii în multe alte momente. Prin urmare,
se poate spune cu adevărat că faptele apostolilor relatează nu atât faptele apostolilor, cât faptele Duhului Sfânt, prin intermediul apostolilor. În acest fel, faptele apostolilor servește ca un fel de biografie a Duhului Sfânt. Acum, epistolele Noului Testament, în special scrierile lui Pavel, întăresc ideea că fiecare credincios se bucură acum de prezența Duhului Sfânt. Din punct de vedere statistic, cel mai mare procentaj de referințe la Duhul Sfânt în scrisorile lui Pavel, raportat la numărul total de cuvinte, se găsește în Galateni, apoi în Efeseni, apoi în Romani și apoi în 1 Corinteni. Iar cele două capitole din Noul Testament cu cea mai mare densitate de referințe la Duhul Sfânt sunt Galateni 5 și Romani 8. Deși nu există referiri la Duhul Sfânt în Galateni 1 și 2 și capitolul 3, se deschide cu remarca lui Pavel că galatenii au primit Duhul și au început prin Duhul. La fel ca în Efeseni. Accentul principal în ceea ce privește învățătura lui Pavel despre Duhul Sfânt în 1 Corinteni este cel al unității congregaționale. Acest lucru se vede cel mai clar în capitolul 12, unde Pavel folosește în mod repetat expresii precum același Duh, un singur Duh sau unul și același Duh. La mod ironic, învățătura lui Pavel cu privire la darurile spirituale din 1 Corinteni s-a dovedit adesea a fi divizivă. Dar cred că am face bine să ne amintim că scopul lui Pavel a fost exact opusul, să cheme și să îndemne biserica la unitate în Duhul. Învățătura lui Pavel despre Duhul Sfânt din 2 Corinteni se găsește mai ales în capitolul 3, unde Pavel prezintă lucrarea Duhului Sfânt în inima omului, dar împărtășirea vieții, transmiterea gloriei, dobândirea libertății și valența sa transformatoare. În Romani există doar 4 referiri la Duhul Sfânt în primele 7 capitole, nici una între capitolul 9 cu 1 și 14 cu 17 și încă 4 referiri în capitolul 15. Însă centrul de greutate este în mod clar capitolul 8, da? Cu 18 referiri la Duhul. Pe scurt, Pavel vorbește despre Duhul ca fiind cel care permite un nou mod de viață. El eliberează din robia păcatului. Este același Duh care l-a înviat pe Iisus din morți. Le transmite credincioșilor adopția spirituală și calitatea de fii. Și le permite credincioșilor să îndeplinească cerințele de dreptate ale legii. Dintre epistolele din închisoare, doar Efeseni prezintă o teologie solidă a Duhului, cu referințe în fiecare capitol, inclusiv singurul exemplu paulin de umplere cu Duhul în capitolul 5. Pavel îl prezintă pe Duhul în dimensiunile sale, escatologică, istorică a mântuirii, ecleziologică și de luptă spirituală. Ca și în 1 Corinteni, el sublinează unitatea Duhului, care este o realitate care trebuie trăită în biserică. Principalul pasaj despre Duhul din scrisorile către Timotei și Tit se găsește în Tit, capitolul 3. Da? O vorbă de încredere care se referă la mântuirea lui Dumnezeu prin spălarea nașterii din nou și înnoirea făcută de Duhul Sfânt. Trecând la epistolele generale, Duhul Sfânt este prezentat în 3 pasaje de avertisare din Evrei, în care autorul lansează avertismente de a nu ignora mărturia adusă de Dumnezeu prin Duhul, nici de a ignora manifestările Duhului, dar așa cum a făcut Israel în pustie în timpul Exodului. Al treilea avertisment se referă la nerespectarea Fiului lui Dumnezeu și a sângelui legământului, ceea ce ar înfurea Duhul Harului. Dar limbajul este chiar foarte frapant. Capitolul 10, versetul 29. Autorul cărții Evrei îl prezintă de asemenea pe Duhul ca autor al scrierilor sacre ale Vechiului Testament, care, prin intermediul Scripturii, vorbește încă și astăzi. Petru sublinează de asemenea rolul Duhului în slujirea profeților Vechiului Testament și apostolilor Noului Testament și îi prezintă pe Duhul ca agent al învierii lui Hristos. De asemenea, Ioan îl numește pe Duhul Sfânt ca fiind unul dintre cei 3 martori a lui Iisus, împreună cu botezul și răstignirea lui Iisus, așa ca fiind cel care dă mărturie internă credincioșilor. Acum,
În cartea Apocalipsa, Duhul Sfânt este asociat cu fiecare dintre cele patru viziuni ale lui Ioan. Dar expresia în Duhul Sfânt se găsește la începutul sau aproape de începutul fiecarei viziuni din Apocalipsa. Duhul, în conformitate cu descrierea lui Isaia, este de asemenea prezentat în mod repetat în Apocalipsa ca fiind cele șapte duhuri ale lui Dumnezeu. Iar scrisorile către cele șapte biserici din capitolele 2 și 3 conțin refrenul constant: cine are urechi să asculte ce spune Duhul bisericilor. În cele din urmă se arată că Duhul este implicat activ în mărturia și misiunea bisericii în mijlocul persecuției. Iar la sfârșitul Apocalipsei, atât Duhul cât și biserica imploră cu nostalgie pe Iisus să se întoarcă curând. Deci, de la Geneza la Apocalipsa, de la creație la noua creație, Duhul lui Dumnezeu este un participant activ, da, în povestea Scripturii. El este dătător de viață, este dătător de putere și transformator de viață. Deși în strânsă legătură cu Dumnezeu, Duhul Sfânt operează ca persoană distinctă în istoria mântuirii. El este alături de Dumnezeu la creație. El împuternicește lideri desemnați de divinitate, fie că este vorba de eliberator național, de meșteri care construiesc corturi sau de membri ai familiei regale, da, cum ar fi David. Dar în conformitate cu viziunea profetică, Duhul Sfânt îl unge pe Mesia. Nu numai că Duhul Sfânt este implicat în mod integral în lucrarea lui Dumnezeu de-a lungul istoriei mântuirii, dar el trece din ce în ce mai mult în prim plan. În timp ce activitatea sa din timpul slujbei pământești a lui Iisus se realizează în și prin Mesia, în special în vindecările pe care Iisus le face și în alte minuni, el își face simțită prezența pe scenă și mai mult la cincizecime, dar după înălțarea lui Iisus, în împlinirea profețiilor veterotestamentare, precum și în conformitate cu propria învățătura lui Iisus. Epoca bisericii poate fi descrisă ca fiind de epoca Duhului Sfânt, inaugurând ultimele zile. Astfel, Duhul Sfânt servește ca succesor al lui Iisus pe pământ. Duhul împuternicește misiunea și mărturia bisericii și oferă dinamica revitalizantă care stă la baza proclamării învierii lui Iisus și a triumfului asupra lui Satan, da, a demonilor, a bolilor și chiar a morții. Biblia, în ambele testamente, oferă o iconografie și un mozaic fascinant și integrant care schițează conturile unei teologii biblice al Duhului Sfânt. Astfel, scriitorii Noului Testament oferă un portret cu multiple fațete ale rolurilor și slujbelor Duhului Sfânt. El regenerează, renoiește, transformă, călăuzește, convinge, învață, distribuie în mod suveran daruri spirituale și îndeplinește multe alte funcții în viața corporativă a bisericii și în viața individuală a credincioșilor. De asemenea, el întreține o relație intimă și integrală cu Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul de-a lungul istoriei mântuirii, trecute, prezente și viitoare. Personal vorbind, studierea învățăturii Bibliei despre Duhul Sfânt mi-a dat o apreciere și mai mare pentru persoana și lucrarea Duhului Sfânt. Acesta este, deci, adevărul pur și simplu.